Ok, și... Melc. Merg cotobesc, carte că nevoiești și te Naval. și bea apă calde și bea apă turbuie Și te du la, Ulil. și te du la Dună. Yeah. No, și trăiesc, cum că trăiesc? Hai că tu trăiesc ca să te gândești. Tata. Hai să ved, să ved. Dar cântă și după aia pune la televizor. Cum zice Bucșă? O ciudă normal. Păi hai zi aici, uite-te aici și zic. Cum zice Bucșă? O ciudă normal. Bravo. Și cum cu Twinkle, Twinkle, Little Star? Doi.